Probabil că n-au vrut să intre prea mult în viața. Da, ceea ce este normal. Să intri și la modul decent. Ce mai e decent? Odată ce ești public. Well, and then what I'm next gonna do. I mean, myself, I'm gonna do this. Perfect. Yeah, destul de mare. Oh, God. Is your boy? Got a job to save children here, and then. No, there. In Zanzibar. Oh, in Zanzibar. Yeah. Oh, that's not so fantastic. No. Oh no, I thought you meant here. Oh God. But that's That's it. long distance. Yeah. So we decided that if we will both get the job, we will accept and take 2 years apart. But a little bit tougher Well, than it's a expected. test, though. Yeah. You know, if it makes you feel any better, my grandparents, and this is in like the 40s, they met. But after the class I'm giving of critical thinking are completely they are wealthy. They still have international kids. Patonia. Yeah, about a year and a few months. The piece of spray that I gave here and there. Dar doar paja sau It's a nice sauce they put on that there. Yeah, no, I'm gonna put some left. Aveți un... Da, aveți. Flex. Că șeful managerul care lucrez e italian, vorbim în engleză și atunci e foarte neflex să vorbesc în engleză. Da, și dacă vorbești engleză, vorbești română, că pe mine aceeași chestie, e engleză română. Acum mi-e foarte greu să duc la capăt o idee de engleză. Dacă nu vorbești constant, e... Da. And like this is like Kilimanjaro because everyone of the altitude and then everyone was so dehydrated. Te rog să opresc că mi-a schimbat acasă. Bravo. De așa, merită o aplauze. Aia nu știe cu bravo. Deci acum nu mai merge.